sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi voi răspunde la întrebarea: de ce urăște narcisicul? De unde atâta ură și atâta dorință de răzbunare? Este întrebarea dumneavoastră pe care mi-ați adresat-o de mai multe ori. Este oarecum ușor și în același timp dificil de răspuns la ea. Este dificil pentru că presupune o înțelegere a dimensiunii acestei furii interne a narcisicului, care nu este tipică unui om normal și este destul de dificil de înțeles. Pe de altă parte, este relativ ușor pentru că este singurul lucru care trăiește în narcisic. Am spus-o de mai multe ori. Narcisicul, neavând capacitate de empatie, nu are capacitate de iubire. Trăiește în permanență și aceia dintre dumneavoastră care au avut oportunitatea să cunoască narcisici sau să fie într-o relație cu un narcisic, fie el bărbat sau femeie, au observat această răutate din interiorul lor. Acest dinamism, sunt ca și cum ar fi niște motoare în continuă mișcare. Uneori sunt foarte tipicari și atenți, alteori sunt foarte neglijenți, dar un lucru au în comun: această dinamicitate perpetuă, parcă au o baterie inepuizabilă. Nu se termină niciodată bateriile, nu-l vezi niciodată liniștit sau relaxat, este dimpotrivă tot timpul în acțiune, tot timpul nemulțumit, tot timpul pesimist. Și atunci când lucrurile se acutizează sau există cea mai mică tensiune sau tendință ca lucrurile să nu se întâmple cum se aștepta sau cum și-a propus, să fie destul de agresiv, uneori chiar foarte agresiv, comportamental, manifest și verbal. Până la violență mai este doar un pas, însă nu este o obișnuință violența, dar agresivitatea verbală este și reacția, manifestarea. Pentru că avem o lipsă de control a impulsului. Ceea ce îi vine aia face. Având în vedere că are acest motor intern, ca să-i spun așa, care nu se epuizează niciodată, este veșnic pe repede înainte. Acești factori, triggeri, care apar oricum, factorii stresori în viața unui om, lucruri care nu merg, tot felul de obstacole, de piedici, pur și simplu alți oameni, alte opinii la care în mod normal ne adaptăm și le tolerăm prin răbdare sau calmitate sau toleranță. Narcisicul nu dispune de aceste abilități tocmai din lipsa de empatie și atunci tot ce trăiește în el, acest combustibil al motorului intern, este exact furia. Nu este o exagerare, este furie și de la furie se poate transforma în ură foarte ușor. Există voci care spun: nu poate exista ură dacă nu există iubire, pentru că ura presupune că a existat iubire și dacă narcisicul nu are capacitatea de a iubi, nu are nici capacitatea de a urâ. Eu personal nu sunt de acord cu această afirmație, pentru că este foarte ușor atunci când în interiorul tău nu există niciun fel de pozitivitate să extragenerezi furie. Iar furia, în amplitudinea sa, da, conduce către violență, însă violența este un comportament. Ceea ce ține de amplitudinea furiei ca emoție, consider că se duce în ură. Este by default, ca să spun așa, adică este o caracteristică specifică a personalității narcisicului să urască. Este natura lui, pentru că nu are capacitatea de a iubi.
este ceea ce îl face să se simtă viu, să se simtă puternic. Este ceea ce îl face să se simtă în control. Faptul că este furios sau că urăște îl face să se simtă în contact cu corpul său. Este suficient de puternică emoția, are o amplitudine atât de mare încât îl face să se simtă viu. Practic îi dă sens, scop, direcție vieții, îi validează puterea prin faptul că ceilalți se sperie sau sunt reticenți. Nu înțelege de ce ceilalți sunt atât de speriați de asta, dar este extrem de satisfăcător și de măgulitor pentru el că ceilalți sunt în defensivă. Asta înseamnă că el are putere. Asta înseamnă că el are control. Mai mult decât atât, narcisicul nu poate să renunțe la ură. Nu poate, dacă ar renunța la ură, n-ar mai fi nimic care îi face plăcere. De asemenea, nu se poate vindeca. Ca să te vindeci îți trebuie timp, îți trebuie răbdare, îți trebuie iubire de sine. Neavând iubirea, nici măcar față de propria persoană, că dacă nu există, nu există față de anumite persoane și nu față de altele, ci pur și simplu nu există, nu se poate vindeca. Este ieșit din spectrul lui posibilitatea că la un moment dat se renunțe la această ură. Nu are capacitatea să o facă. Fiind o caracteristică definitoare a personalității lui, fiind alimentată în permanență de furie, este parte din existența sa și atunci nu are cum să renunțe la ea. Viața ar fi extrem de plictisitoare sau chiar ar putea considera că nu s-ar mai simți viu, nu ar mai exista dacă n-ar mai fi ura. Vorbim ușor despre asta. În realitate, ura narcisicului este mult mai profundă, mult mai impactantă decât atunci când o persoană normală în dezvoltare manifestă ură. Pentru o persoană normală în dezvoltare, ura este apăsătoare, este blocantă, îl ține agățat, îl leagă de cineva. Având în vedere că narcisicul păstrează toate persoanele din viața lui ca niște artefacte, își construiește identitatea după rolurile pe care le-a jucat în relațiile din viața sa, această ură nu este copleșitoare, este ca un reminder, este ceea ce îl ține agățat în propria sa existență. Nu-și aduce aminte cât de tare a urât, își aduce aminte persoanele în funcție de cât de mult l-au impactat, cât de mult au trezit această furie, cât de mult au trezit acest șoc care s-a transformat în ură, al pierderii, al respingerii, al umilirii. Nu o să țină minte niciodată cât de frumos sau ce moment romantic ați avut la începutul relației voastre. O să uite cu desăvârșire aspectele pozitive. O să fie în stare să vă uite cu totul dacă nu v-a urât la un moment dat. Vedeți, toată ura aceasta are un sens existențial pentru narcisic. N-are cum să renunțe la ea. Se enervează și ajunge să urască în anumite condiții. Deși ea poate să fie practic explodată pe baza oricărui trigger, se poate declanșa în orice moment, în orice condiție, însă are niște lucruri la care reacționează în mod specific. De exemplu, dacă narcisicul ajunge să vă urască, este pentru că a fost rănit și vă urăște
pentru că și-a pierdut controlul, ați avut posibilitatea să-i faceți rău, asta înseamnă că el și-a pierdut controlul și atunci vă urăște din încercarea de a-și relua controlul asupra lui, ca dumneavoastră să vă ia puterea și să nu mai puteți să răniți. Deci este o legată de putere și de control, o dinamică în care el, dacă a ajuns să fie rănit sau a ajuns în postura în care să-și imagineze că vreți să răniți, e imperios necesar să vă urască ca să-și redobândească controlul. De asemenea, vă mai poate urâ în momentul în care îi stricați ordinea. Dumneavoastră sunteți pentru el un haos, sunteți de neînțeles, de netolerat, de neacceptat, sunteți numai necesar. Dacă în momentul în care dumneavoastră ca necesară introduceți o nouă ordine, noi reguli, îi contestați controlul și puterea și atunci este necesar să vă urască ca să poată nu doar să-și redobândească controlul și puterea, dar să-și redobândească haosul personal, să-și reia ordinea, ceea ce are sens pentru el. De asemenea, reacționează cu ură la orice sentiment de apropiere, de rușine sau frică. Pentru că nu-și poate controla impulsul, cum spuneam și mai devreme, și este exploziv, contactul cu frica sau contactul cu rușinea sau aflându-se în posibilitatea în care cineva îi atacă imaginea pe care și-a făcut-o despre el, pe care a promovat-o față de ceilalți, de care are nevoie ca să existe, se transformă instantaneu în ură. Ești dușmanul meu numărul 1. De asemenea, este un mecanism foarte bun de evitare a contactului cu propriile greșeli. Dacă doar îl aduci în apropierea sentimentului de rușine sau de vinovăție sau de frică și generezi ură, în momentul în care încerci să-l pui față în față cu propriile greșeli, că este doar o încercare, pentru că el nu ajunge să aibă acest insight în care să înțeleagă că a greșit sau să-și asume greșeala, doar încerci să-l aduci acolo, preferă să te urască ca să fie vina ta, ca să fie justificat, să înlăture orice posibilitate de a fi greșeala sa. Nu există posibilitatea să fie greșeala lui. Mai poate să urască dacă până acum a avut motive, să zicem, că a avut motive, nu pentru ură, ci pentru o destabilizare, pentru o agitație, pentru o nemulțumire sau un disconfort, în mod normal, la o persoană cu dezvoltare normală. Când vorbim de narcisic, deja sunt factori trigger pentru explozie, cum este un sentiment extrem de puternic ca ura. Dar dacă până acum să zicem că ar fi existat o justificare oarecare, cât de cât, ei bine, de acum avem două motive care, deși pentru o personalitate normală par stupide sau absurde, pentru un narcisic sunt mult mai importante decât ceea ce am enumerat până acum. Dacă până acum vorbeam despre competiție, despre raportul de dominare și supunere, despre cine câștigă, despre războaie în care el are nevoie de ură ca să poată să ducă aceste războaie și să iasă învingător în concepția sa, aici, la ultimele două, sunt legate de, practic, existența. Adică, narcisicul poate să ajungă să vă urască pentru tot ce aveți bun în dumneavoastră. Dacă vede că sunteți blândă, caldă, calmă, tolerantă, că oamenii vă iubesc, vă apreciază, că
aveți coerență în gândire, că aveți coerență în acțiune, că reușiți să concretizați lucruri și să obțineți rezultate sau să obțineți progres sau primiți validare. Toate astea sunt motive să vă urasc. Știu, după cum am spus și mai devreme, sună absurd, pentru că aparent ar fi doar motive pozitive, motive care ar trebui să le atragă. Ei bine, le atrag, dar le atrag ca să distrugă, pentru că vă urăște că le aveți. Vă urăște că sunteți capabile de așa ceva. Fiind capabile de așa ceva, se naște, pe baza competiției, se naște invidia. Iar invidia, până la ură, este un pas foarte mic. Nu este o invidie că mi-aș dori și eu să fiu ca tine sau nu știu cum ai reușit asta sau cum mai auzim tot felul de comentarii răutăcioase, sigur a făcut ceva de a obținut asta, adică o minimalizare prin trișare. Când vine vorba despre narcisic, avem o ură veritabilă pentru orice capacitate a oricărui om de a fi bun, de a fi iubit, de a iubi în sine. Pentru că el crede că nu există iubire, pentru că el crede că iubirea este suferință, pentru că el știe că este incapabil de iubire și ca atare urăște tot ce e bun în oameni și mai ales la o parteneră sau un partener presupus romantic. Al doilea motiv este că vă urăște cu determinare dacă sunteți autonomă, dacă refuzați să vă supuneți și dacă are certitudinea că nu-i aparțineți. Dacă până acum vă ura doar pentru că aveți niște abilități, de altfel normale, sănătoase, naturale, acum va urâ normalitatea de a fi. Narcisicul, ca și toate celelalte patologii, consideră normalitatea, naturalitatea, le consideră banale, plictisitoare, scârboase. În momentul în care o persoană care este normală și are și capacitatea de a iubi și este și validată și mai mult decât atât nu o poate distruge pentru că nu-i aparține și este autonomă, se descurcă singură, nu are nevoie de el, deci nu merge manipularea, nu merge constrângerea, nu merge fuziunea ca să poată să distrugă toate resursele bune și toate abilitățile, inclusiv zâmbetul de pe față, inclusiv optimismul, și le dorește să le distrugă din cauza acestei uri pentru că el nu poate avea. În momentul în care faceți o declarație că nu-i aparțineți și nu aveți nicio intenție, nu vă interesează, nu vă preocupă și nu vă place să fiți dependentă și în fuziune cu cineva, mai ales cu narcisicul, pentru că nu suportă să fie generalizat, trebuie să fie personalizat, că el este diferit și extraordinar, este cu atât mai mult un motiv de ură. Și dacă nu pot avea eu, nu poate avea nimeni. Adică până la nivelul acela merge ura. Iată că motivele pentru care un narcisic poate să urască pleacă de la banal la însăși existența până la absurd. Pentru că, repet, dacă ar putea părea că da, poate ar fi un motiv să te deranjeze, că nu ai puterea, nu ai controlul absolut, nu este nici măcar un pic logic sau justificat să te deranjeze că altcineva există într-un mod armonios și optimist. Și totuși se întâmplă. Ura narcisicului este caracteristica definitorie a personalității sale.
Nu se poate abține să nu urască, îl face să se simtă viu, puternic, în control, îl face să se simtă de temut, superior și tot ce mai poate fi absurd, pentru că în ultimă instanță sunt absurde. Tocmai de aceea și facem aceste descrieri și încerc să fie cât mai detaliate, mai ample, cu lucruri cu care vă întâlniți în viața dumneavoastră, ca să aveți o idee reală despre amplitudine, pentru că nu vorbim despre oameni care, nu știu, sunt un pic mai capricioși sau un pic mai dificili, ci vorbim despre oameni care urăsc din toată puterea ființei lor și care sunt în stare să facă orice în acel impuls de ură în care vrea să distrugă pentru că invidiază total un zâmbet, un optimism. În mod normal, oamenii optimiști trebuie să ne facă să ne simțim bine. Pentru narcisic sunt dușmanii de moarte și sunt dovada vie a incapacității lor de a fi oameni adaptați, integrați, normali, de a avea o viață calitativă și în mod special de a fi iubiți. Singurul lucru care vă rămâne de făcut este să rămâneți normali, să rămâneți optimiști, să rămâneți buni, să continuați să iubiți, să refuzați competiția, să refuzați să intrați în acest război al manipulării, al demonstrării, al susținerii dreptății, al înlăturării nedreptății. Doar fiți oameni buni. Dacă aveți capacitatea să o faceți, este un lucru minunat. Bucurați-vă de asta și împărtășiți asta cu alți oameni rezonanți cu dumneavoastră. Niciodată să nu credeți că este un lucru rău, ci dimpotrivă. Doar narcisicul crede că este un lucru rău. În realitate, este un lucru minunat. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.